În frunte cu o fanfară și o echipă de majorete, absolvenții liceelor vasluiene au mărșăluit pe străzile orașului și s-au bucurat de marele eveniment. Sărbătoarea absolvenților este deja o tradiție în oraș și este așteptată cu nerăbdare de mii de elevi. Vă dați seama că sunt plin de emoții, mai ales că e atâta lumea aici și, nu știu, mă bucur să văd că ne-au adunat toate liceele într-un moment așa de frumos. Sunt fericită că am reușit să terminăm și, în ciuda pandemiei, eu și colegii mei avem o performanță foarte bună. Alături de absolvenți au fost profesorii și diriginții care le-au îndrumat pașii de-a lungul celor 4 ani de liceu. Profesorii, în general, trăiesc emoții tot timpul anului, dar astăzi sunt mai amplificate, având în vedere că, practic, își văd roadele muncilor. Este o emoție dublă, având în vedere că, în calitate de diriginte, sunt și părinte. În piața civică, elevii au fost așteptați și felicitați chiar de oficialitățile locale, iar emoțiile au fost pe măsură. Își fac în sfârșit apariția absolvenții Liceului Teoretic Mihail Cogălnicianu. Clasa 11-a, Manolache Ștefania, șef de promoție cu 9,95. Gradul de implicare, de motivație în propriul progres. Mulțumesc părinților și profesorilor. Și părinții au ținut să fie prezenți la eveniment și să se bucure alături de copii de finalizarea unei etape importante din viața lor. Să facă ceea ce își doresc. Ei, ca generație, ar trebui să aibă un cuvânt de spus. Le dorim tot ce este mai frumos. Până la facultate însă, elevii mai au de trecut un hop, examenul maturității ce va avea loc în vară.